bine v-am găsit la un episod din seria noastră de vloguri cu Chris Cristian. Nu știu dacă vedeți aici, vă arăt cine va pica. Vă spun cine i-a picașul lui, bă, fraților, bă. Mă știți voi că nu, acum câteva zile am filmat un vlog cu el și avea 18 brale, dintre care 20 acum. Bă, i-a picat ieri niște cutii, a deschis și niște cutii. În 2 cutii a picat Jackie și în câte cutii? La Mega Box i-a picat Rico. Bine, el nu l-a avut până acum la câte trofee? 7050. Așa, frate, știi că dau acum de-astea. Oh, îmi vine să dau 2. Am deschis mi cutii, bă, frate, 7 gemuri, am luat 43. Aia a luat-o Jackie, eu Rico. Nu m-aș ca niciodată cu Rico. Așa. Am văzut, fraților, un comentariu de la Meria, nu mai știu cum. Cum era? Nu, lasă-o tu pe ăla. Hai, de-a să mai scot un vlog cu tine. Nu știu cum o cheamă și că David să scoți un vlog cu Chris Cristian. Și uite, n-am făcut după ea. Hai, mă, dai. Listo. O să nu facem câteva vloguri, eu știu. Na. Fraților, să nu uitați să dați și voi like, vă rog eu, dacă vreți. Na. După aia fac unul la mine. Fraților, dacă fac 10 like-uri, jur că facem un vlog. Internetul nu prinde aici, mă. O să fac, fraților, un vlog. Opa, și Rico, or. Nu, că am omorât 2. Am omorât pe Rico. Penny și pe Roza. Bravo. Crede-mă, la uite. Bravo, da, mi-a părut. Băi, Johnule. Pe Orbit. Mamă. Mi-e frică rău un pic. L-am omorât pe Orbit, a apărut acolo. Eu și-o repede, fraților, cutia. Dynamite-ule. Mersi, Dynamite. Mersi pentru ele. Bun. Nu e bine acum să dăm continuata. Nu uitați, frate, dați și voi like, subscribe. Dacă tot... Eu ce are de trage încolo? Ah, e bine. Mai sunt încă noi cu el. Da, vede că intră singur. A, nu vrea să intru? Da, e vede, omoară ăla. Bun, fraților, am câștigat nou. Așa. Dă-i de nou. Am făcut și o Rico rank 12. Dă-i de nou. Am 40 de alea. Și am 80. Bă, fraților, le deschidem. Dacă îmi pică gemuri, eu... Oaia? Da. Am o cutie. Bă, fără 3, că n-am o cutie. Și noroc am o cutie. Nu, dacă o deschidem după aia. Amândoi. Nu mai fac un meci. Doar, fraților, am făcut un vlog, dar nu vreau să-l postez. Am băut vreo 10 energizante. Da, le știți de la profil. Mi se pare că e vreo 1,5 lei pe acolo. Am luat 10 energizante eu, 10 el. Dar știi, e de-alea fără... N-are mult, e pentru copii energizantele alea. Băgătă. John. Uite pe ăsta, pe cum îl cheamă, de la brawler, de la băganul Roblox, ăla cum îl cheamă. Uite-l aici. Hăt. Mort. Nu cred. Bravo. Am văzut, frate, cu cât a rămas la viață. 84 pe acolo. Băi, e cineva acolo, vezi, că a pus aia. Uite-l pe Roblox. Cum cheamă ulumele la urt? Ulumele la... Nu mai reporta. Ăștia nu, că nu-i omorăm noi pe ăștia. Bravo. Ia-le. Iau după aia. Așa. Eu, fraților, că trebuie să mai joci cu Piper, că nu joc dolu, nu știu de ce. Am vedut că mi-a picat Piper, mai știi? Uit! Dă-i, obit, mort. Penny, că mă omoară aproape. Nu cred. Gata, bravo. Dă-mă afară, frate, să deschid o cutie. E legendară, dă-o drept. Legendară, să moară veta. Așa. O deschis tu? Ia dă-i. Vă spun, fraților, dă-i. Ia a picat 13 bănuți. O bit 16. 0, nimic. Mie trebuie să-mi pică gemuri, dă-le dracu, că gemurile alea mă disperă. Mi-a picat și mie o muiță. Na.
mai dai. Ce? 15, 20. Facem fațelor multe meciuri noi. Vreo 10 meciuri, eu știu. Să facă și el trofee. Că nu vrea să le las așa, știi? Eu l-am luat cu câteva trofee, 100 ceva de trofee, dar da, că... Tu ai jucat înainte, mă. Na. Cu două luni, să credem. Nu, fraților, nu, eu am avut... Dracu, și tu aveai... Ia taci un pic, am avut Brawl Stars. Nu dacă ați văzut voi vlogul când am avut 3000 și ceva. Nu știu, așa mi-a plăcut foarte mult. Și uite că mă pun eu, nu că ești mort. Uite că mă pun eu să mă joc, nu. Da, am câștigat câteva, eu știu, 0. Nu sună. Bă, dar nu știu de ce mă joc eu cu Rico, că mie nu-mi place Rico. E altul pe Rico. Că nu vreau să-i fac pe asta. Bă, dar vreau să fac și eu pe cineva, nu știu. Pe Jackie. Wow, și o rang bun. Rang 18. Și am și amândouă abilitate de-astea de Da, are și el amândouă abilitate. Stai un pic ca să vă arăt. Da. Nu, dar nu pică și pe GG pe ăsta, pe Jackie. Fugetare, am văzut, nu? Sau... Fugetare și încă mai unul, dar la Dar mi-mi place gadgetul pe Leon, că e clonă. Da, am văzut, și pe Tara. Pe Tara tot așa e. Uite mă, are star power al dracu. Și fraților, încă nu mi-a picat, nu știu, băi, mai trebuie câteva de alea și mie încă nu mi-a picat o artă. Și nu mi-a apărut nici la tienda de Spike. Nu mi-a arătat, frate, nici la tiendă. Da, trebuie să plec. Mamă, dacă pierd... Da, pierd, tu și nu vezi unde sunt. Cu cine? Cu Jackie? Cu Rico ți-a mult? Eu am pe Shelly. Pe Shelly la tu? Rang 22 mă faci să mă... Nu cred. Și nu vreau să pierd, că mi-am multe și asta. Știu, boss. Știu. Jalose. Așa, fraților. Nu cred. Da, mama, lași. Da-te dracu. Da. Am fugi. Bravo. Eu cam asta pot să fac cu ea. O iau pe aici, mândru așa, ușurel așa. Stai aici. Nu că vreau să mă că văd, am crezut că e cineva acolo, de-aia nu... Așa. Frate meu, știu că nu e bine să stai aici așa. Da, că știi că suntem aici. Am fugit. Zbor. M-am băgat aici. Nu. Bravo mie, internetul merge greu. Bravo mie. Ăla are 11, bă. Trebuie să fug un pic, trebuie să mă ascund un pic. Da. Deci ultima ta, nu? Vere, găsește-și de drum. Nu cred, nu. Bă, gadget ca lumea are. Cum a omorât? Cum a apărut internetul și nici nu am văzut? Nu. No. Am câștigat, am pierdut. Tu ai la rang 18. 0. Ce? La 0, bă, am rang 18. Și eu 22. 22? Tu? Băi, și porcă n-ai făcut tu rang 22? Păi m-am jucat cu asta să o fac și eu rang 25. Ce am bă, nimeni nu la rang 2. Fii atent câte trofee mai trebuie. E doar câte 50 câte 50 merge acum. E ușor să faci rang. Da, mi-e frică. Ce să faci, pe cine vreți? Bă, da, vreau să fac și eu pe Jackie, bă, dracu. Vreau să mai fac încă pe unul. Preferatul meu. Rank 20 asta. Nu, pe aia și pe bulgi. Vreau să fac rank, știi de ce? Să-mi iau de-alea spin-uri. Nu, da, e bine să faci și rank. Da, vede... Deci am să te duci la cutia aia. Că nu e bine aici, mă duc, ia-uite. Eu că mă duc la cutia asta. Mă duc la aia. Nu trebuie să-mi bag. Și atent, e Leon aici. Leon, primă. Hai că vin și eu, te ajut un pic, Nu cred. Mă mine, eu sunt mort aproape, nu sunt mort. 750 de viață. Dor e mort, am fugit. Să nu uitați, frate, să dați și în canalul lui Cristian, o să scoată și el scoate vloguri muzici, ba, știți voi, bla bla bla, scoate de Brawl Stars. Am zis să nu te bagi acolo, că știu că ești pe acolo și neva. Bă, mâncați așa cum a luat, mă, la racu. Bravo. Hai, mă. Hai că nu omorâm. Lasă-o vă acolo. Părico, cine nu l-a omorat?
Recurre cu atât puțin. Da, la să ai văzut 30, mă să iau și pe asta, nu? Un pic ca să vii tu. Te nu știu că te... Hai de la, du-te. Băg, sobre nivel. Hai, vere. Cred că cine-o fi. Mamă, internetul, bă, vede, deși n-am noroc eu. Mi-a dat bea 1. 7. 7 trofee. E bun, e 7. Bă, vreau să fac și pe cineva cu rank. Bă, eu deja am pe ăsta rank 20, așa că... Pe cine e? Nu, acum nu pot să-l fac rank 20, așa că mă joc cu... Pe cine e tu? Pe cine iau? Eu am Jackie. Că te mai trebuie... Păi alege ori pe Nita, ori pe Jessie, alege. Nita sau Jessie? Da, alege acum, repede. Alege. Nita. Mă făceam la putere așa, la treaba ta. Hai. Nu fac și pe cineva. O fac și pe ăsta, nu? Asta. Ia, am pe asta rank 20. Mi-au și pe ăsta atunci. Bă, ia-ți-o pe Nita. Eu? Da, păi eu cu Sandu apar mai cum câștigam. Nu știu dacă cu tine o să am acolo. Ia uite. O făceam Rank 12. Acum o făceam și eu. Și eu rank Dai, 20. Parta. Tu bă, Nita la ce rank ai? 20 și pe asta tot 20. Iau și tu, bă, fratele meu, de ce n-am așa? Ai văzut acolo cum făceam imediat, l-am făcut pe... Am și gadget pe Nita. E tot până unde ajunge. Îngheață oamenii. Ia. Op. Îngheață oamenii, Nita. Iată cum eu omor pe ea aproape. E broc. Da, mă pun aici să tragă mine. Doar eu fii atent, pot să-i omor pe ea, că rebotează, știi? Încă vă zic că de mâine... Nu ajunge la mine. Mă duc la cutia. Sper să nu te omoară, știi, nu treaba. Nu te băga pe ei, că-i 2. Și... Iar tu poți Mă, să ce dracu amic de mor mereu? mor, veri, tu vrei să trăiești? De ce te pui așa să pari? Ia. Nu luau, vere, te rog, nu. Bine. Apar acolo, 3, 2, 1, că apar și eu, vezi? Nu cred. Ai luat-o? N-ai luat-o, boss. Nu știu ce cu internetul ăsta, că moment internetul ăsta nu mai merge bine. Vede, poc. Broc 6, boss. Ia. Ei, se încarcă lui greu. Taci din gură, că lui încarcă greu, știu. Mamă, ce gadget are, ai văzut? Gadgetul meu? Ia aruncă ca primul. Îi dă cu ei, îi aruncă și dă cu ei jos. Ia uite ursul. Uite ursul prăjun. Nu are ce să facă. Nu, că e frică. Cât eu... Dar nu ăla tu știi nebun. Ce fac? Lasă-o că nu mai are unde să mai se ducă. Nu, că mie mi-apare internetul. Da, moartă, e moartă, gata. Da, uite-te. A murit 2 dracu. Bă, nu mori. S-o iartă-mă. Da, așa, nu mă duc și eu mor. Că e una acolo. Unde trebuie să mă duci tu pe mine? Uie, pe unde e aia? Cum să mă gădă ea. Aoleu, ce trecă o Versace. Câtă viață mai am. Ia-ghimă. Uite-te, nu m-am... Am cred că 7, 14 avem până acum. Am câștigat 14, 7 cu 7. Și cu de 2 ori 9. Nu știu cam... de 2 ori? Nu am câștigat de 2 ori 9. Am câștigat tot atunci la 0. Nu-mi place să joc cu Nita. Uite, că câștigă. Da. Ia-te că... Fraților, o să revin că trebuie să mă piși. Bun, fraților.